Ce înseamnă de fapt o echipă de elită? După sute de CNC-uri montate în aproape 10 țări europene, sunt multe lucruri pe care le știm aproape pe de rost. Experiența contează, iar procedurile ne asigură că nu ne scapă nimic. De aceea fiecare etapă are o procedură clară. Mai întâi montajul, apoi testele de funcționare și în final pregătirea pentru livrare. Aici se află diferența dintre bun și excelent. În detalii, montajul nu se termină când utilajul este gata asamblat, ci când totul este verificat. Asta face o echipă de elită. Experiență, disciplină și standarde clare. Dacă vrei un router CNC pregătit de o astfel de echipă, descoperă modelele Rubik CNC în comentarii.